Salut prieteni, eu sunt Vlad și în acest video am să vă arăt la ce lucrez momentan. Este un proiect educațional făcut pentru concursul InfoEducație 2013 și care zic eu că poate fi apoi comercializat pe piață. Este, cum am spus, un soft educațional care își propune să mute întreaga activitate didactică online și printre multele idei pe care le-am scris eu pe hârtie am reușit să implementez doar două deocamdată, pentru că m-am apucat de muncă de o săptămână și eu sper să vă placă și să-mi spuneți ce sugestii aveți, pentru că este un soft făcut pentru elevi și feedback-ul este foarte important pentru mine. Ok, deci prima dată avem această fereastră de autentificare în care ne putem scrie datele personale. Eu am creat, este totul online, eu am creat un user cu numele Vlad și o parolă pe care am mai scris-o odată acum. Și apoi apăsăm pe autentificare, ne va spune la ce liceu suntem și ne va spune că autentificarea a avut loc cu succes. Bun, în această fereastră, care se cheamă sugestiv stație de comandă, avem toate cele, nu știu câte, 7 feature-uri la care m-am gândit eu, dintre care numai 2 sunt funcționale, cum v-am spus. Practic este, vă dă voie, în aceste 2 feature-uri, vă dă voie să vedeți situația voastră școlară online într-un mod plăcut, zic eu, într-un mod care să vă motiveze să vă întreceți, nu știu, media actuală și să ajungeți la obiectivul setat la început. Bun, hai să începem cu notele. Asta este fereastra principală a situației școlare, după cum scrie și aici, situație școlară. Și în această fereastră avem mai multe taburi. Deci avem note, absențe, observații și o privire generală. În partea din stânga avem toate materiile pe care le studiem noi la școală. Cum am spus, totul este preconfigurat de către instituție, se ia de pe un server. Deci totul este automat și foarte flexibil. Bun. Deci selectăm din partea din stânga o materie la care vrem noi să vedem privirea generală, situația curentă, să spunem că alegem matematică. Și ni se vor afișa câteva informații, spre exemplu media curentă, și aici este media pe care am setat-o noi la început ca și cel, adică eu am media curentă 6 și vreau să am media 9. Și programul va genera mai multe sugestii pentru ca să vă atingeți obiectivul. Nu este terminat, o să fie mult mai multe chestii aici, va fi și un tabel, va fi un clasament, va fi un chart și sugestiile de care vă spuneam. Dar deocamdată cam atât este gata. Bun, deci media la care vrem să ajungem. Aici sunt ultimele note pe care le avem în catalog și un buton de detalii care veți vedea imediat ce acționează. Apoi în partea din dreapta avem informații și avem profesorul de la clasă, materia la care suntem acum, deci matematică. Și apoi avem numărul total de absențe și numărul de absențe nemotivate. Eu consider că astea sunt informațiile de care avem nevoie prima dată când intrăm în softul ăsta. Adică, băi, intru aici, văd, băi, care e media mea, la ce medie vreau să ajung. În miniatură văd ce note am și ce absențe și câte am nemotivate, să văd unde mai duc scutiri. Perfect. Și deci asta este fereastra de privire generală, un sfert terminată. Apoi, dacă dăm click pe butonul detalii, ne va duce la fereastra de note. După cum observăm, avem 3 note, cum vedem și la privire generală, un 4, un 10 și un 5, foarte buni sunt. Și apoi avem aceste chenare care sunt albe, roșii. Ce sugerează culoarea? Probabil v-ați dat seama. Dacă nota este mai mică sau egală cu 5, chenarul va fi roșu, adică este o notă mică. Dacă este peste 5, chenarul va fi alb. Bun, în partea de jos avem media, pe care bineînțeles o vedem și în privire generală în partea din stânga sus. Și avem data la care am luat cele 3 note. Din păcate sau din fericire, 2 note sunt luate pe aceeași dată și nu apar ca 2 în chart, dar nici nu trebuie. Ok, apare media lor. Deci, avem un 10 luat pe 4 a doua și un 5 un 4 luate pe 4 a patra. Perfect. Dacă vrem să vedem detalii despre notă, cum ar fi profesorul, ora, data,
să spunem, materia, în caz că nu știm că suntem la matematică, sau observațiile și motivul notei, pentru că mi se pare că aceste două informații sunt foarte sugestive și din păcate sunt ignorate de majoritatea școlilor. Băi, să știu pe ce am luat nota aia și să văd dacă profesorul îmi sugerează, nu știu, o cale prin care să o repar. Spre exemplu, dacă apăsăm pe detalii de la nota asta 4, ne se va afișa o fereastră, detalii notă, în care ne va spune nota 4 la matematică, data pe care am luat-o, și anume 4 a doua, cum vedem și în chart. Avem tipul de evaluare, adică băi, știu că nota 4 am luat-o la ascultare, ok? Deci data viitoare când o să mă asculte să-mi învăț mai bine. Apoi avem profesorul de la clasa, de la ora la care am luat nota. Observați că este diferită față de, este diferit numele față de acest profesor, pentru că profesorul ăsta este profesorul principal. Unele licee au mai mulți profesori la aceeași materie, iar nota asta a fost acordată de către acest profesor. Ok? Și apoi avem 3 butoane în care putem să vedem observații, și aici am un text scris observații test, adică ce propune profesorul pentru ca să-mi repar nota asta de 4. Ok? Acum, după aia avem opțiunea de a trimite un mesaj profesorului, nu știu, să spunem că spuneți-mi vă rog unde am greșit, sau cum aș putea să o rezolv, sau nu-mi convine, și așa mai departe, contestații, etc. Și apoi avem butonul de închide, care probabil știți ce face. Chestia asta se aplică la absolut toate notele. După cum vedem, avem nota 10 la matematică, tot ascultare, și nota 5 la matematică, care este tot, este la evaluare de data asta. Ok, deci toate datele astea sunt luate dintr-o bază de date, profesorii vă pot nota și voi vedeți în acest ecran exact notele și media. Perfect. Apoi mai avem să vă arăt și limba română, da, detalii, nota 6 la limba română, evaluare orală, și apoi privirea generală și geografie. Și încă o dată se schimbă notele de aici, media curentă și media la care vrem noi să ajungem la materia respectivă. Ok? Bun. Haideți să vedem puțin ce este cu absențele, ok? Dacă dăm click din acest meniu pe absențe, ni se va afișa aceeași fereastră cu tabul absențe deschis, și când dăm click pe o materie la care știm că avem absențe, ele vor apărea exact cum apar notele. Deci absența, aici este data, dacă este motivată va fi pe fundal alb și dacă va fi nemotivată e pe fundal roșu. Când dăm click pe detalii, ni se va afișa absență motivată, data, materia și profesorul care ne-a acordat această absență. Și la fel putem să vedem observații, putem să trimitem un mesaj sau putem să închidem fereastra. După cum observăm, aici este absență motivată și aici este absență nemotivată. Este funcțională această funcție. Ok? Bun. Și în partea din dreapta jos ni se va afișa numărul total de absențe și numărul de absențe nemotivate. Perfect. Cam asta este programul la care mă gândeam eu, la softul la care mă gândeam eu. Este destul de cute, după părerea mea. Bineînțeles că sunt foarte multe feature-uri pe care o să vi le arăt pe parcurs ce le dezvolt. Deocamdată într-o săptămână, de fapt mai puțin de o săptămână, în 3 zile am reușit să dezvolt astea două. Am un plan să termin asta până în iunie, așa că urați-mi succes și aștept comentariile voastre, vreau să știu ce aș putea să adaug sau să îmbunătățesc la softul ăsta. Pentru că cel mai ușor mod de a-l face facil și, utilizabil de către voi este să-mi spuneți ce vreți voi de la un soft de gen. Ok. Eu am fost Vlad, mersi pentru că m-ați urmărit, ne vedem în videoul următor. Ciao!